Și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Stați un pic în mut. Așa. Bine v-am găsit pe acest canal și da, o să postez story. Așa. Să vă las și Instagramul meu mai aici, pe www. Și astăzi ne vom juca 1v1.lol. E un joc foarte șmecher. Dacă nu am gigabytes, pentru că am cheltuit pe toate prostiile, gigabytes mei de pe unitate aici, ne jucăm 1v1.lol, în care acest joc e mai ciudățel, dar e mai ok, gen. E copia Fortnite-ului. Și nu mă scurt, și nu ne auzim așa tare, se aude încet microfonul că am, n-am microfon, deci o să trebuia să-mi cumpăr și microfon. Și tocmai acum ce am ajuns de la fotbal, că am antrenament. Bro, nici n-am apucat, nici n-am coborât bine. Minus 20 de trofee. Nu te cred. Și dacă o să vă placă acest joc, 1v1.lol, o să mai jucăm acest joc. Mie îmi place, m-am jucat eu toată ziua. Vreau să trec mai repede timpul să mă duc la fotbal. Dar da, cam asta este jocul. Bineînțeles că facem videoclipul destul de lung, ne mai jucăm. Să nu credeți că se termină acum videoclipul. Și da, hai să dăm drumuri la meciuri, să jucăm, să ne facem de cap. Cam aici un pic de treabă. Așa. Băiatul ăla mi se pare că era content creator, are skin-ul ăla. Gen, sunt content creatori pe jocul ăsta, ca pe Fortnite. Ca pe Fortnite, cetule. Aici știu că de fiecare dată când cobor aici, pe harta asta când intru, o știu prea bine. Sunt un pic concentrat și nu o să vorbesc. Nu, man, are RPG-ul, gen, și când ai RPG-ul ești foarte OP. Play again. Play again. Nu știu, nu mi-am dat, nici măcar n-am făcut încălzirea. Ăștia sunt meciuri de încălzire. Haide mă, odată. Intră. Mă, pardon, râi. Sugit, nu știu ceva. Și sugit și râi. Așa. Wow, wow, wow. Și dacă o să vreți, o să mai facem videoclipuri cu acest joc. Să scrieți în comentarii. Sper să nu blochezi YouTube-ul comentariile. O să mai întâmplă chestia asta, să blochezi YouTube-ul comentariile și nu-mi place. Ca și cum astea sunt meciuri de încălzire. Ratezi fiecare pub. Ok, partea a doua. Ratezi fiecare șut de pam. Două ăsta are mai multe. Hai să coborăm aici la căsuța asta. Nu știu, mereu coborăm acolo, dar acum văd că e cam multă lume și mie să nu întâmple ceva, să mor de prima. Telefoanele. Direct la bătaia mere. Am player în față. A încercat și el ceva mâncare gura lui. De fiecare dată când ești într-o bătălie să nu dai super.
Hai că fur asta și mă duc. Ce faci, mă, șefule? Nu. Ok, avem player în față. Am primit un mesaj. Nu, nici n-am apucat să pun cornul. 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 Am fost al locul 4. Hai să dăm exit. Și ia să vedem ce mesaj am primit de la cine. Cred că de la fratele meu. De la fratele meu. Mi-a trimis două comenzi separate. Gen. Hai să dăm unlock la ăsta. La load, să vedem. Sincer, ăsta e bun. Dar și ăsta e bun. Ok, lăsăm tot așa. Campioni. LOL de pets. Să mai uităm pe acelea. Eu mi-aș băga bani în acest joc, dar n-am bani. Momentan n-am bani și o să mai strâng bani și o să-mi bag bani. În toți prietenii care am, cred că sunt români. Că am dat și așa alegere. Aici cum la duo. Chiar dacă noi avem duo bun, dar să vedem și noi poate picăm cu cineva bun. Tădărvanele. Da, mi-a ajuns un echipament de fotbal și partea 2. Ok, mâine să o jurite și mi-ajung chitele. Am înțeles acum. Pentru că dacă merg la fotbal trebuie să și am echipament de ăla. Și am comandat voi mag. Primesc mesaje în continuu. Trebuie să dau telefoanele pe muc când filmez, mâncați așa. Și 3 emojuri. Bun. Tidin, ingine capcut. Rega, bilai calculatorul meu când îl pornesc GTA-ul. Tidin, 5 minut, ingine caput. După aia, după 5 minut, ingine caput. Când pornești GTA, așa faci. Tidin, 5 minut, engine caput. Îi dau capul la laptop când e după GTA. Mă simt ca în GTA, mă simt ca în misiune să aud fetele la mine. Mor! Da, am zis că mor. Nu știu, sunt player mai bun decât mine și mi-a scăzut 20 de trofee! Mi-a scăzut 20 de trofee! Nu vreau să-mi scade 20 de trofee, nu știu de ce vorbesc așa. Ia să văd eu de cât timp facem live asta. Facem de 9 minute. Ok. Eu am aici, unde vedeți că am click acum, am o chestie gen și cu chestia asta văd minutele, pot să opresc filmarea, pot să sting microfonul. E altă treabă. Și sper să nu fiu nevoie să mai filmez odată. Este primul meu videoclip așa, sau nu e al doilea, sau al treilea, habar n-am, al doilea sau al treilea când filmez de pe calculator. Folosesc o aplicație găsită pe net, nu știu dacă e cea mai bună aplicație și știu că nu e cea mai bună aplicație, pentru că da, e o aplicație, nu e nici măcar OBS, nu știu cum se numește. Mă simt ca îngetă. Primesc, mă sună lumea, am căutat azi.
Așteptăm să explodăm. Oh my gosh! Oh, engine caput. 5 minute. Muritus. 5 minutos. Mamă, dar nu pot nici măcar să cobor, că cobor ăștia în 3 secunde. Nici măcar nu cobor bine și mă omoară ăștia. Dar dacă nu câștig data asta, închidem episodul. Închid episodul dacă nu câștig de data asta. Închid episodul. E, cum pare că nu o să se uită nimeni la acest episod, dar partea 2. Că am abia destul câți urmăritori, am 3-4 urmăritori și cine vreau să se uite la episoadele mele. Ia câți urmăritori. Am 17 urmăritori. Câți oameni se uite, what is this? Uite, am mai avut câteva videoclipuri. Primul videoclip n-a fost bine, jucăm Brawl Stars, cele 100 de star, după mi-am făcut cont nou, primul nostru vlog de adevăratele, primul episod de PUBG, testez ochelari, a ieșit o nebunie. Eu când m-am jucat, n-am mai păsat sincer de foarte mult timp și de foarte mult timp. Și totuși, dacă o să vă placă și o să vreți să mai postăm, dar scrieți-mi în comentarii dacă vă place și engine capcut. What is this? De ce dai cu pickaxe-ul, femeie? Nu se bate cu pickaxe-ul. N-ai învățat asta de când erai mică? Ah, nu ai mă, cum, n-ai cum. N-ai cum. Bă, bune, deci, cum a văzut el pe mine? N-are cum să-mi văd el pe mine, trebuie să-l văd pe el. L-am văzut, dar nu știu. Dacă voi vă jucați, scrieți-mi în comentarii, bă, eu cred că v-am zis să-mi scrieți în comentarii tot despre voi, ce faceți și asta. În fine, scrieți-mi ID-ul vostru sau numele vostru și o să facem live-uri la 50 sau mai mult, sau și da, 50 de abonați, o să facem și noi live-uri. Dacă vreți să facem live-uri să ne jucăm acest joc, dați acolo un subscribe. Vă rog frumos că nu costă nimica. Subscribe și like. Vă rog eu. Ce vă costă? Nema. Nu vă costă nema. Și nu aveți ce să faceți cu like-urile și cu subscribe-urile, gen nu-mi donați nimica. Pe mine mă ajutați gen să mă cunoască și pe mine lumea, că sunt un amărât. Nu mă cunoaște nimeni. Trebuie să promovez canalul, gen. Engine caput. 5 minute. 5 minute. Bă, dar pune odată Z. Apasă Z, n-auzi. Nu mi-a păsat Z. Unde s-a lăsat? Schimbă, papam! Am zis să schimb papam, de ce nu schimbă? Ce-ar mai tastatură? Nu știu ce are tastatura mea. O ia rază. Urțoa. Hai că avem 3 de astea, luăm și noi. Să și dăm de asta. Am nevoie. Încarcăm. Câți mai oameni mai sunt? 2, mai sunt eu și 1. Atât de rău s-a dus oamenii. Trebuie să facem neapărat win. Neapărat. Avem 140 de materiale! Avem puține materiale, e rău. Foarte rău. Dacă avem atât de puține materiale, e foarte rău. Pun așa o scândură.
Hai că m-am spus, am vrut să sargem, să fac sinuță. De Crăciun nu vrem cadou. Cum era? De Crăciun nu vreau cadou, nu mai știu cum era piesa. Se pare că avem un Goldenanus, un Goldenanus, îi se zice, că zic Goldenanus. Uite, Baștanu, Baștanule, ești praful de anis. A, vreau să mă duc așa în zonă. Ești praful de anis. Mi-a scăzut mult, 20, 200 și eu de trofee. Uite, avem 15 minute, bro, 15 minute, ultimul match. S-a dus ultimul match. O să vă las Instagramul meu aici jos, gen, da. Poate îmi dai și mie un follow și pe Instagram, da. Acolo vă arăt și fața. Un videoclip am cu fața. Chiar mă sun pe lumea. Un videoclip am cu fața, gen. Doar, doar atât am. Că dau pe mute. Dau pe mute telefonul. Îmi sună gen. Îmi sună și pe laptop și pe toate. Trebuie să blochez. Trebuie să-i blochez dacă mai continuă colegii mei așa, blochez. Dar minor, nu mai pot. Uite, 800, ok. 4000, go to play it more. Ma, man. Aici, ce mai trebuia? Parcă aici așa, gongul. Aici mai trebuia toporul, adică ăla, și aici mai trebuia colierul. După, hai să băgăm, nu băgăm meci, acum băgăm Stroh Bonjan, dar nu-mi place. Bă, da, mai sunați, da, mai sunați. Nu, hai să jucăm la asta, la playlist, dar nu mai pot. Nu, că îi blochez. Am adus apă ecran, o te zis. Haide, bă, nu te cred. Stai că trebuie să o pun acolo. Că avem aia pe ecran de la screen recording pe ăsta. Top is screen recording și avem pe ecran și nu putem să joc. Trebuie să apăs un pic pe taste. Dă-mă o dată ăla. Z, apăs Z! De ce nu merge tastatura? Bro, de ce nu merge tastatura? Ce nu mai tastatura asta cu mine? Mă face să zic prostii. Îmi face nerv tastatura asta că apăs pe Z. Deci pe Z apăs, nu mă apasă Z. Trebuie să-mi schimb și tastatura. Bine, dacă nu filmam ce ziceam eu acum de zbura tastatura în aer. Ingine capcut. Unde coborăm acum? Unde cobor de elic? Unde cobor? Aici, acolo cobor, dar nu pare e continuu. Bă, cred că o să-mi schimb asta, armă. De Crăciun nu vreau cadou. Bun, hai să merem o dată. Aici știu că mă ducea mereu. Că nu filmam, n-am filmat niciodată. În fine, când asta, nu, aici mă duceam. Aici veneam aproape mereu. Hai mă, dă-te încolo. Stai cu mine. Hai mă, de ce dai mă, ești nesimțit?
Nu mai știu cât suntem. Mai suntem 5. Oh, God. Dar sigur e acolo. Îmi pare pe ce văzui că e acolo. Trebuie să pun la fiecare de asta scăriță să ajung acolo. Încațești gurița ta. Nu, dar cad. Nu mai am aici. A fugit șobolanul. Au. E pe undeva că l-aud. Dar nu știu unde. N-ai mă cum. Uite unde era șobolanul. Bro, ce? Bro, ăsta e invizibil. Da, are hack-uri. Apropo, pe jocul acesta sunt foarte mulți hackeri. Puteți să fiți și voi hackeri. Nu vă recomand că vă dați bani. Deci ăsta va fi, promit, va fi ultimul meci, că deja ne lungim, avem 21 de minute. E deja mult. Deja e foarte mult. Așa că foarte mult. Sau, nu. Ne auzim data viitoare. Cam atâta se oprește filmarea. Ne auzim data viitoare. La revedere, pa, pa! Bă, nu mi se oprește filmarea, what?